Am ajuns la ultima probă, proba costumelor de baie, după care juriul va decide care sunt premiantele ediției de astăzi. După cum ați văzut și data trecută, această probă nu este o simplă probă de defilare. Fetele au o sarcină, fiecare are 30 de secunde să ne spună o poveste tristă sau foarte șocantă, dar poate să ne și mintă. Dar ca să ne asigurăm că nu ne păcălesc, vor primi aceste bilețele, adevăr sau minciună. Fiecare se hotărăște la început dacă minte sau spune o poveste despre ea. Îi dăm 30 de secunde, ne va impresiona cu ceva, cu ce a trăit sau cu ceva ce ne-a mințit, iar juriul va hotărî dacă ele spun sau nu adevărul. Haideți să le vedem costumele de baie și apoi să le luăm la întrebări. Muzică! Nu uitați, este abia ediția a doua, mai sunt încă 8 ediții. Până la sfârșitul verii aveți tot timpul să vă înscrieți pe missconcurs.ro, să participați și dumneavoastră, domnișoarelor, doamnelor, aici la Miss Plaja. Nu avem limită de vârstă decât până la 25 de ani, dar dacă arătați foarte bine sau bine, puteți veni aici la mare și puteți să concurați pentru un titlu la Miss Plaja. Eu mă apropii de microfonul fetelor pentru că trebuie să iau și un microfon să le luăm la întrebări. Văd acolo în juriu multe discuții, văd scriem, notăm, ștergem. E foarte mare lupta acolo în juriu. Domnișoarele au mari emoții, cele mai mari emoții bineînțeles că le au organizatorii, pentru că dacă au și ei, eu știu, preferințe, dacă au favorite, juriul implacabil nu admite niciun fel de intervenție a niciunui organizator, nici măcar de la președinție. Dacă primim telefoane, nu se poate face nimic. Îl văd pe domnul Filipan Țăndărică gesticulând, se uită, notează, taie, a rupt o foaie, acum e altă foaie. Olga e contrariată, domnul Tonel Poc, președintele juriului, nu înțelege de ce nu sunt de acord cu dânsul ceilalți jurați. Vicepreședintele ediției, tot avocat, domnul Nicolae Cladoveanu, are o opinie separată față de toți ceilalți. O să fie o luptă mare pe viață și pe moarte. Ce este cel mai interesant, că după 3 zile ploioase, în sfârșit a venit soarele aici la Mamaia. Sunt curios dacă după filmare va veni din nou ploaia. Nu știu dacă a venit soarele doar aici la Palm Beach sau dacă toată plaja este însorită și dacă peste tot a revenit viața de litoral, pentru că până acum 2 ore totul părea pustiu aici la Mamaia, dar de o oră încoace simți că e vară, simți că ești la mare, la Mamaia, la plajă. Atmosfera este destul de încinsă. Nu am nicio favorită, nu am nicio rudă în această ediție, așa că am spus-o și va trebui să mă repet. Am spus-o și domnișoarelor, nu am nicio putere, nu încercați absolut nimic să mă convingeți să vă ajut, pentru că, din păcate, nu sunt decât un simplu prezentator. Au trecut vremurile acelea când eram președintele juriului, când aveam și eu putere și puteam să decid cine va fi câștigătoarea. Din păcate, nu am decât un microfon în mână și nu am decât rolul de a prezenta această emisiune și de a media conflictele dacă apar în juriu aceste conflicte. Văd acum jurații care își schimbă perechile de ochelari, își schimbă între ei păreri, impresii. Sperăm să nu iasă cu bătaie, pentru că nu ar da bine la un concurs de Miss, deși mie personal mi-ar plăcea, pentru că am mai spus-o, asta înseamnă audiență, dar asta este, cea mai bună trebuie să câștige. Puteți vota și dumneavoastră, cei de acasă. Am spus-o și la alte ediții, nu e important numai aspectul fizic al domnișoarei. Sunt multe argumente pentru care ea poate primi o notă mai bună. Adică sunt fete care vor doar să vină la mare, să participe la Miss Plaja, dar nu sunt interesate de
cariera aceasta de modeling, nu vor să meargă mai departe la prezentări, la emisiuni, așa că organizatorii țin cont de acest lucru. Dacă ea vine la mare doar pentru a se distra și atât, e posibil, chiar dacă este foarte frumoasă, e posibil să nu primească notă mare și să nu meargă mai departe. De aceea, poate dumneavoastră vă veți întreba de ce numărul X, care este cea mai frumoasă, după părerea dumneavoastră, n-a luat premiu, pentru că de asta există acel cantonament, să le cunoască pe fete și dacă ele nu sunt interesate să urmeze cariera de modeling, asta o poate depuncta pe domnișoară. Numărul 14 acum în imagine, mai sunt doar 4 domnișoare, apoi emoțiile lor cresc din ce în ce mai mult pentru că vor veni mai aproape de mine, vor primi microfonul și vor avea 30 de secunde să vă impresioneze, să vă șocheze la proba adevăr sau minciună. Această emisiune, dacă nu ați văzut-o cu toți membrii familiei, o puteți vedea și în reluare. Ea este descărcată la noi pe site, toatoromânia.ro. Acolo este site-ul tuturor românilor. Acolo tot ce nu ați văzut în direct, adică dacă aveți treabă în acel moment și n-ați văzut emisiunea, intrați repede pe www.toatoromânia.ro și puteți urmări și această ediție. Mulțumim susținătorilor noștri, foarte multă lume aici pe plaje, zeci, sute, uitați, mii de oameni, milioane de oameni aici la Mamaia au venit să încurajeze fetele. Domnișoara cu numărul 18, adică ultima domnișoară, a pornit acum să vă arate costumul de baie, apoi numărul 1 se va apropia de mine să primească cele 2 bilețele, ea va hotărî dacă va spune adevăr sau nu. Dragi jurați, fiți foarte atenți, o să vă rog pe fiecare în parte, prin rotație, fiecare domnișoară își va spune povestea, dumneavoastră cum decideți, cum hotărâți, luați microfoanele, să spuneți dacă ceea ce ea ne va relata este adevărat. Numărul 1, Voichița. Ia, uite, susținătorii tăi deja te aplaudă, ai cele 2 bilețele, adevăr sau minciună.